stimată audiență, bună ziua! Intervenim iarăși repetat prin aceeași metodă care am ales data trecută, dat fiind faptul că unica, cea a funcționat de fapt, a fost după ședința, după interviul acordat anterior, de imediat a doua zi am fost chemați, invitați la guvern. La acea ședință, de fapt, am făcut un apel către doamna Natalia Gavrilița. În realitate, a fost doar un secretar de stat, a prezidat acea ședință în care, de fapt, s-a mimat, precum că urmează sau suntem auziți. Deci vreau să subliniez că noi am detalizat toate probleme, un șir întreg de probleme care sunt în domeniu, însă în procesul verbal, deci s-a început de la ceea că procesul verbal al ședinței, în genere au fost doar numai niște momente superficiale care nu erau atât de importante. S-a observat că, de fapt, autoritățile încearcă cumva să găsească scuze, orice au vântul din Germania, oricare alte pretenții, dar numai nu să asculte producătorii locali, care de fapt vor să valorifice energia solară și eoliană din Republica Moldova. Deci, deși noi am obiectat la acel proces verbal al ședinței, evident, ei iarăși au exclus și au pus ceea ce s-a dorit. Deci, s-a observat de fapt că ei încearcă să găsească scuze față de superiorii săi, dar nici de cum să găsească soluțiile. Este foarte straniu atitudinea guvernării acolo unde în 8 minute se majorează tariful, iar acolo unde urmează și noi propunem concret cum poate fi micșorat, ei găsesc doar, deci 11 zile au trecut deja, fără să mai fim invitați noi ulterior, doar ni se comunică precum că petrec ședință, foarte straniu, deci fără noi, examinează, însă până la ziua de astăzi nu avem nimic, nici o ședință și un rezultat. S-a făcut o declarație pentru că avem mai mult guvernare prin Facebook și alte modalități, dar numai nu concrete soluții. Deci, unica ce s-a rezolvat în partea de schimbarea de minus 1 nu este suficient. Noi am ridicat două probleme elementare în perioada situației de urgență. Și anume, deci ca să fie un mecanism real, viabil de funcționare a echilibrilor. Este foarte simplu, nu trebuie ședințe și multe alte scheme sau nu știu, deci deoarece noi am solicitat la nivelul Republicii Moldova în interior producătorii interni din Republica Moldova se echilibrează între ei aici la nivel național, ceea ce nu se ajunge de peste hotare. Nu, deci avem cazuri concrete unde ni se invocă niște facturi care le invocă că sunt cu secret comercial, precum care sunt cheltuieli pentru echilibrare. Deci, mă repet că problema, ca să fiu înțeles de ce noi ridicăm aceste întrebări. Avem producții, spre exemplu, de 100.000 de kW lunar, avem obligația și primim pentru ele 100.000 de lei. În realitate, cazul concret îl pot demonstra la oricare, cine dorește, trebuie să plătim statului 500.000 pentru echilibrare. Ce fel de business este asta? În perioada de criză și a doua problemă care a fost ridicată, achiziția de către Energocom centralizată a întregii cantități produse la nivel național de la producătorii locali. Cu părere de rău, nimic. Deci nu este nimic complicat, însă se încearcă și se mimează de fapt lucru. Demonstrează o ineficiență și de aceea noi suntem impuși de a reveni iarăși prin acest mecanism și de a face o declarație publică. Doamna prim-ministră, doamna Natalia Gavrilița, am cerut și am rugat să fim primiți de dumneavoastră. Deci, noi observăm ori o indiferență față de producătorii locali pe care dumneavoastră o manifestați,
sau, de fapt, sunteți complice la o infracțiune de sabotaj în partea ce ține de interesul unor structuri, promovați interesul unor structuri care, de fapt, sunt neglijați în totalitate producătorii locali. Deci, noi chiar nu înțelegem de ce o atârnare atât de neînțeleasă de noi la nivel local de autoritățile noastre în această criză unde se comunică prin presă că se caută 20 de megawatts, se caută 50 de megawatts. Noi avem concret 125 de megawatts, deci care pot fi folosiți real în sistemul național și care vor duce, mecanismele corecte vor duce la creșterea și posibilitatea altor investiții în domeniu ca să valorificăm unicile aceste două surse naturale din Republica Moldova. Eu o să rog, o să dau cuvântul domnului Victor Aghenie, care se va expune în continuare și ca, în calitate de producător. Da, bună ziua la toată lumea. Eu reprezint un producător de energie regenerabilă și, ca și toți colegii, ne confruntăm cu mari probleme. S-au început problemele noastre din momentul când au intrat în vigoare regulile pieței noi, asta începând cu luna iunie, anul curent. Au apărut probleme foarte multe. Și două dintre dânsele, deja domnul Vitali Malae le-a abordat, eu am să mă refer și eu puțin la dânsele. Una ar fi că s-a perturbat total toate relațiile economice între participanții la piață. Eu am în vedere între Feyenoord și producători, Mold Electrica și etc. Noi deja am intrat într-a șasea lună și plățile s-au efectuat parțial numai pe luna iunie. Și nimeni nu știe cum încheiem noi anul financiar. Toți dau din umeri. Bun, la două întrebare care vreau și eu să mă refer puțin, care ne afectează tare astăzi, prețurile la energie de echilibru. Asta ca să înțeleagă toată lumea, e mare diferență între prețul la energie de echilibru și prețul între doi agenți economici. Un preț așa. Și din pricina asta, noi intrăm în mari pierderi. Și la ședința care a avut loc, noi am convenit cu Midru, ANRE și Mold Electrica că noi facem niște simulări împreună cu ei. S-au hotărât, inclusiv cu participanții producătorilor. S-au făcut aceste simulări împreună cu ei și s-au ajuns la concluzia că propunerea care noi am dat-o face o economie în jur de 30% din prețul kilovatului de echilibru. Dar nu înțelegem de ce nu se ia o decizie, de ce nu se vrea să realizeze ideea noastră că e foarte bună, că toată energia asta, dacă noi o facem prin schema care am propus-o, ar să fie cu 30% mai ieftin. Asta înseamnă că prețul final la consumator ar să fie mai mic. Nu e nici complicat pe treaba asta. Noi am vrut ca doamna Gavriliță să ne ieie așa sub tarifă, nu se primește și o rugăm încă o dată că Midru nu poate face față la problemele care au apărut nou. Ei nu pot urgent să iei o decizie. Nu știu cum. Eu vreau să vă informez și altă treabă, că asta nu e o informație care ei nu o cunosc. Noi am avut o întrevedere la Parlament cu domnul deputat Alaiba și a fost și domnul Grosu, președintele Parlamentului. S-a făcut o ședință pompoasă, n-am ce spune. Și la sfârșitul ședinței a ieșit cu concluzia că domnilor, eliberați sala, că e trebuie să și zicem, folosită de altcineva. Nu s-a ajuns la nimic, domnilor, într-o ședință de parlament. Promisiuni, vorbi,
care și nu a fost nimic realizat. De aceea noi nu putem să spunem că Midru nu era la curent cu toate problemele astea. Noi considerăm că ei cunosc toate problemele, dar din care cauză să opresc ele, noi nu cunoaștem. Am rugat-o pe doamna prim-ministru ca președintea Comisiei Excepționale să se ocupe personal de întrebarea dată. Sunt foarte multe dispus și toți colegii la noi sunt agitați. Eu am să mai dau cuvântul la cineva, să mă expună pe careva probleme. Cred că e suficient așa, câte o leacă să ne expunem. Da, mulțumesc frumos! Îmi spune Sergiu Moraru, reprezint și eu acești producători autohtoni de energie regenerabilă și în esență la ce vreau să trag atenția, una din problemele relevante sau problemele mari la care le-am subliniat și la care am solicitat o soluție este aceea de a acorda posibilitatea achiziționării energiei electrice centralizat de către Energocom și acest lucru este unul firesc, este unul logic și este unul legal până la urmă și am să explic de ce. Prin dispoziția Comisiei Situației Excepționale din luna august, societatea comercială Energocom i-a fost impusă obligația de serviciu public de procurare energiei electrice prin încheierea contractelor de achiziții de la toți producătorii, cantitate de energie necesară. Ulterior, Agenția Națională pentru Reglementare în Energetică vine cu o altă decizie prin care interzice exportul de energie electrice pentru perioada stării de alertă pe piața energiei electrice și obligă producătorii autohtoni, și anume o prevedere special pentru producătorii autohtoni de energie regenerabilă, să meargă să încheie contracte de livrare a energiei electrice doar cu doi furnizori, și anume Premier Energy și Feia Nord. Premier Energy și Feia Nord sunt monopoliști. Feia Nord pe partea de nord a țării, Premier Energy pe centru și sud. Asta nu reprezintă negocieri, prin negocieri direct. Ce fel de negocieri poate să fie când mergi la Feia Nord și la Premier Energy? Ei, având înțelegeri prealabile deja la preț, oferă un leu și 4 bani și un leu și 5 bani, întâmplător, foarte întâmplător cu diferență de un ban, și prezintă un contract model care nici măcar nu este conform regulilor pieței, impun acest contract pentru semnare și zice vreți, semnați, nu vreți, puteți pleca cum ați venit. Ce fel de negocieri sunt acestea și ce fel de mecanism funcțional creează statul atunci când pe de o parte îți interzice să exporți și te trimite la acești monopoliști care nu fac altceva decât mimează un proces de negociere, dar departe nu este așa. Pentru producătorii locali este inexplicabil acest lucru, deoarece decizia de interdicție la export vine la două zile după ce au început identificat o posibilitate de a comercializa în exterior. Bun, noi înțelegem că este o situație dificilă în prezent. Dacă nu dai posibilitatea să exporți, atunci oferă un mecanism viabil pe loc. Pentru noi este inexplicabil cum din exterior, astea sunt datele prezentate de domnul Spânu, că prețul mediu de achiziție a constituit 231 de euro, asta reprezintă mai mult de 4,60 lei pe un kilowatt. Cum achiziționând din extern cu mai mult de 4,60 pentru un kilowatt, nu vrei să oferi un preț rezonabil pentru producătorii autohtoni și nu vrei să le achiziționezi această energie care este mult mai ieftină. De ce energia autohtonă mai ieftină nu vrea să fie achiziționată, dar să impun, dar nici nu se dă voie să fie exportată? Adică să închid toate posibilitățile și toate instrumentele unei pieți veritabile în care se poate fi livrată energie electrică și se creează impresia că e intenționat să aduce la aceste condiții care nu fac altceva decât zi de zi să falimenteze acest producător.
Eu vreau ca oamenii să înțeleagă. Producătorii nu urmăresc acum sporirea sau dobândirea unor profituri pe seama stării de urgență sau pe seama că avem această criză, de fapt, în toate domeniile și în domeniul energetic. Nu, pe departe nu este așa. Asta este, de fapt, o modalitate prin care încearcă să ne dezbată acest mesaj public cu care noi venim. Nu urmăresc sporirea profiturilor, dar urmăresc să creez un mecanism viabil prin care să nu falimenteze, să le asigure acele cheltuieli pentru producere și pentru echilibrare energiei electrice. Iată, eu am, la care a făcut colegul meu, Vitalie, a făcut trimiteri la aceste acte, am câteva facturi ca exemplu. De exemplu, producătorului E-Trans i-a fost solicitat de Mold Electric ca să achite o datorie pentru dezechilibri de 2 milioane, unei sume de peste 2 milioane de lei, timp de 3 zile, în caz contrar, pentru fiecare zi de întârziere îi va fi aplicate penalități. Am actul și factura producătorului Dan Lex, care a produs o lună de zile 200 de megawatts, pentru care în mod normal la prețul, hai să spunem așa, care departe nu este corespunzător, la prețul de un leu, trebuia să primească pentru această energie produsă timp de o lună suma de 200.000 de lei. În realitate, îi se aplică acest calcul neechitabil al dezechilibrilor și îi se impune o datorie de 1 milion. Adică pentru că ai produs 200 de megawatts, trebuie să plătești de fapt la stat 1 milion. Astea sunt exemple clare și elocvente care denotă că continuarea în așa manieră nu este altceva decât falimentarea producătorilor locali. Pe de o parte spune că da, suntem motivați, suntem interesați de acest domeniu de a-l promova, dar pe de altă parte este vădit și clar prin exemplele care le-am adus că se urmărește nu altceva decât falimentarea acestor producători. Și acum mă adresez și la unii investitori din extern care poate sunt, erau până acum cumva interesați de a investi în acest domeniu și mă adresez în același timp și autorităților. Cum motivați voi investitorii externi să investească în acest domeniu? Pentru că aici, în Republica Moldova, nu avem alte surse decât surse regenerabile de a produce energie electrică. Asta este ceea ce am vrut să vă comunic. Ceea ce vroiam să atrag atenția este și la exemplul României, care la fel sunt în situații de criză în prezent, dar au creat acest mecanism, au stabilit un preț de 450 de lei roni, ceea ce reprezintă aproape 2 lei pentru un kilowatt, pentru perioada stării de urgență, și un preț de referință de 450 de roni care, bine, nu le oferă posibilitatea să obțină profituri mari, dar le asigură cheltuielile de producere a energiei electrice și le dă posibilitatea să activeze în continuare. Nu conduce la falimentarea producătorilor. De ce aceste exemple care sunt aplicabile și care sunt necesare pentru starea de urgență unde sunt de fapt blocate alte instrumente a pieței, nu sunt aplicabile la noi și adresarea noastră este către Comisia Situații Excepționale și către ANRE, care au stabilit aceste interdicții pe de o parte, iar pe de altă parte refuză să creeze mecanismul viabil pentru producătorii autohtoni. Vă mulțumesc pentru atenție și o să dau cuvântul domnului Vasile, care este și el un producător și are și el ceva de spus. Bună ziua, sunt Apostol Vasile, producător de energie eoliană. Având în vedere că mare parte din cetățenii noștri nu pot achita facturile la energie electrică la aceste prețuri europene, și aici ne referim la categoriile social vulnerabile, noi, producătorii de energie regenerabilă din Republica Moldova, în semn de solidaritate cu acești cu concetățenii noștri, de fapt, venim cu soluția că energia produsă din noi, volumul căreia constituie
peste 20 de milioane de kilowatts lunar, să o dăm întreprinderii de stat, întreprinderii gestionate de stat, Sinergo.com, la un preț de 1,50 lei. Adăugați 1,05 lei pentru transport și vindeți această energie la tarif de 2,55 lei familiilor cu adevărat nevoiașă. Vreau să menționez că de această facilitate ar putea beneficia peste 300.000 de cetățeni ai Republicii Moldova sau în jur de 100.000 de familii. Doamna Gavriliță, noi suntem gata să ajutăm la implementarea acestui mecanism cât mai urgent. În acest context, putem delega reprezentanți ai noștri în comisia formată de în grupul format de Comisia Stării de Urgență pentru a implementa cât mai rapid acest mecanism și a da posibilitatea cetățenilor vulnerabili să beneficieze de aceste facilități din partea noastră. Haideți să nu tărăgânăm. Deciziile pe timp de criză trebuie luate prompt. Vă mulțumesc. Da, și o să dau cuvântul doamnei Zinaida. Mersi. Bună ziua. Numele meu este Plumădeală Zinaida. La fel, suntem producători, compania noastră este producător de energie regenerabilă din surse de vânt. În rândul producătorilor de energie regenerabilă deja s-a schimbat retorica. Cuvântul criză nu mai înseamnă criză, dar deja înseamnă faliment. Ne-a venit cuțitul la os, deja nu mai putem să stăcem. Noi vorbim de foarte mult timp, de ani de zile, ultimele vreo 4 luni s-a intensificat foarte, foarte mult lupta aceasta noastră, dacă putem să o numim așa, dar am văzut că nimic nu se schimbă. Am început această luptă și am bătut la toate ușile posibile și imposibile. Am încercat să ne facem auziți prin diferite metode, conferințe de presă, interviuri cu persoane, întâlniri și interviuri cu persoane parcă responsabile de domeniu și de sector. Și ei, de fapt, trebuiau să ia decizii, nu neapărat în favoarea noastră, dar în favoarea țării. Până la urmă, mai mult decât atât, noi am venit nu doar cu vorbe, dar cu soluții concrete. Le-am arătat pe foaie studii, cum ar veni și din perspectiva noastră și din perspectiva specialiștilor, cum s-ar putea de rezolvat această problemă ca să fie în avantajul tuturor actorilor implicați în acest domeniu. Însă tot ceea ce am auzit de fiecare dată au fost doar niște vorbe goale, ne-au hrănit cu tot felul de vă rugăm aveți răbdare, mai așteptați un pic, vă mai dăm o săptămână, în timp de o săptămână o să vă răspundem și aceste săptămâni se tot întind și întind. Și ne tot amână de pe o zi pe alta ca să nu putem nici să acționăm, nici să funcționăm într-o stare normală. Nimic din toate acestea ce ni s-au propus sau de fapt ni s-au promis, da, de fapt, nu s-a întâmplat. Chiar dacă am venit cu soluțiile foarte clare și foarte simple de implementat. Acum am ajuns în situația să ne adresăm direct doamnei Gavriliță, pentru că ea, în calitate de președinte a Comisiei de Situații Excepționale, trebuie să ia această problemă în mâinile ei și să o gestioneze, nu doar să o ia, dar să o rezolve. Cerem implicarea dumneavoastră directă, doamna Gavriliță, pentru că dați-ne voie să ne întâlnim cu dumneavoastră și să vă prezentăm încă o dată aceste soluții care au fost analizate pe larg de către membrii din cadrul Ministerului, de către toți reprezentanții dumneavoastră, de către reprezentanții noștri, să venim încă o dată cu aceste soluții, să ne faceți auziți și după aceea să luați o decizie. Noi în fiecare zi auzim la știri, vedem titluri foarte frumoase și super pompoase că statul susține producătorii de energie regenerabilă. Uniunea Europeană acordă fonduri pentru dezvoltarea acestui sector. Toți oamenii implicați susțin, verbal și declarativ ne susțin. Uitați-vă, noi suntem acest sector. Noi suntem aici producătorii de energie verde. Spuneți-ne, vă rog, cum suntem noi susținuți? Noi strigăm disperați în fața dumneavoastră și vrem să ne facem auziți pentru că nu doar că nu suntem susținuți, noi suntem discriminați, marginalizați și tratați cu indiferență de parcă peste 30 de companii care lucrează în acest sector și care furnizează zilnic 10% din energia electrică consumată în Republica Moldova, parcă ei ar fi un nimeni. Iar faptul că la deficitul de energie electrică care este existent în fiecare lună, se vor adăuga cu peste 65 de milioane de lei în plus lunar, care vine de pe spatele totul a consumatorilor, în cazul în care noi vom fi nevoiți să sistăm activitatea,
Oare aceasta nu înseamnă nimic într-o situație de criză pentru poporul moldovenesc? Spuneți-mi, vă rog, cum arată susținerea producătorilor autohtoni de energie regenerabilă? Ce trebuie să mai facem noi ca să fim auziți și ca să veniți dumneavoastră cu un răspuns? Noi nu vrem să sistem activitatea noastră, dar noi suntem nevoiți și am ajuns în pragul falimentului pentru că nu suntem auziți și nu ne este dat niciun răspuns. Vă rugăm de urgență să ne convocați într-o ședință de lucru, luni sau marți, pentru ca să vă expunem toate punctele noastre de vedere și toate soluțiile reale și concrete cu care noi venim, ca să găsim o rezolvare la această situație. Vă mulțumesc! În concluzie, vreau să aduc la cunoștință și poate vom fi auziți, nu știu, poate în Japonia, unde este doamna Maia Sandu. Deci noi suntem impuși de situație să declarăm și noi la nivel național, deci greva japoneză. Toți producătorii suntem solidari și trebuie să anunțăm despre o grevă japoneză pentru a fi auziți. Sperăm, deja ultima va fi să deconectăm aceste instalații pentru că ele creează doar numai pierderi. Autoritățile au creat un mecanism pentru resursele eoliene și fotovoltaice ca capcană. Deci, declarativ spun că sunt interesați, atunci când efectiv începi producția și dai în rețea, este de fapt o capcană. De aceea, ca să nu fie duși în eroare și alți producători, urmează să fie pus pe masă toate argumentele pro și contra și să fie corect adus la cunoștință tuturor. Vă mulțumim în speranța unor rezultate plauzibile și reale, nu numai declarative. O zi frumoasă. La revedere. Mulțumim. La revedere.